Astăzi o să vorbim despre Vietnam. Din Ho Chi Minh poți să faci două chestii majore. Una, să te duci la Cu Chi Tunnels. Cu Chi Tunnels să vezi cum au supraviețuit ei războiului cu americanii. Sau doi, să te duci în Delta Mekong. Noi am fost în Delta Mekong și nu ne-a părut, a fost o experiență foarte mișto. Am fost la unul din floating marking pe care vi-l recomandăm. Canto se numește, sunt mai multe. Cai B, Mai To, ceva de genul. Sunt mai multe, dar ăsta ar fi cel mai mare din zonă. Experiența este interesantă pentru că poți vedea exact cum fac ei schimb de mărfuri pe apă, poți să vezi de fapt cultura vietnameză la ea acasă. Peisaj de vis, doamnelor și domnilor, hap până la gunoaie. Uite ce gunoaie sunt aici, depinde ce vrei să vezi. Vrei să vezi peisaj frumos, te duci așa. Vrei să vezi gunoaie, hap, te duci așa. Cel mai frumos loc din lume! Suntem la periferia orășelului Can To din Delta Mekong și ne-am cazat la niște căbănuțe foarte drăguțe. Cred că e cel mai frumos loc unde ne-am cazat în excursia asta. Căbănuțele arată cam așa. Avem și lumină? Avem și lumină. Asta e patul nostru. Hai să-i facem... E cu celofan, ca la filme porno. Cu celofanul la ofa. Ca la filme porno, cum era până 93. Probabil asta e ca să nu se pună insecte pe pat. Ventilator, lux, tati, lux. Este foarte drăguță. Avem baie. Baie cu duș. Paf, apă caldă. Take a view, hai să vadă toată lumea. Cât de frumos este view-ul de la căbănuțul nostru. Ca în paradis. Foarte mișto, $7,50 a costat cazarea pe noapte, o cabănuță din asta pentru două persoane. Avem și posibilitatea de a mânca aici. Putem să luăm cina pentru $2 de persoană, acum ne gătește ceva. Și de asemenea am luat și un tur cu barca. $8 amândoi o să fie. O să împărțim cu alte 4 persoane. Dar faza tare este că plecăm direct de aici cu barca, deși suntem la ieșire din orășel, suntem la periferia orășelului Can To. Am ales cu cap căbănuțele astea pentru că sunt pe malul râului și putem lua barca foarte ușor și putem ajunge la floating market, la marketul acela plutitor de mâine dimineață. Deci avem un ultra all inclusiv pentru săraci. Da, exact. Nici dacă alergam noi să găsim cu $2 porții de mâncare, nu știu dacă reușeam. Da. Și este foarte tare că chiar simțim că stăm în delta aici, este așa departe de oraș și de agitație, este foarte aproape de râu, de fapt e chiar pe malul râului și căbănuțele sunt puse cumva cu poduri, sunt suspendate deasupra apei. So now I have a chance to get in your video. Oh, yeah. Oh, thanks. Your name? Sun. Sun? From Vietnam. Aha, ok. Ce se întâmplă aici? În Vietnam, femeile se ocupă să servească orezul la masă, așa că asta o să fac și eu acum. Uite, este al tău. Avem o supă cu dovleac, niște tofu, niște pui, niște spanac cu usturoi, niște spanac cu tofu și niște vânătă. Dar acum nu știu care ce și-a luat. Da, acum nu mai știm exact care cum. Eu eram cu tofu sau cu pui? Oricum le împărțim, ca de fiecare dată, așa că...
Ia zi, baby, cum a fost? Mama, a fost delicios. Cred că cea mai bună mâncare pe care am mâncat-o în excursia asta. Și cât a costat? $4 împreună. Avem și desert. Ia zi, baby, cum te simți? Trezită cu noaptea în cap. Ne-a așteptat cu barca la scară, frate. Asta e hotelul și asta e barca. Și a fost, trebuie să te treci dimineața, la 6 pleacă barca, marketul este dimineața, bineînțeles, ții minte și acum cum răsărea soarele și noi eram în barcă acolo, ochii Somnoroși cu ochii cât cepele. Dar a fost interesant, am comandat o cafea, a venit o femeie cu barca lângă noi, paf, mi-a dat o cafea, au o cafea bună vietnamezi ăștia, neagră așa, nu știu. Strong. Da, nu sunt specialist în cafea, dar asta chiar mi-a plăcut. Și a venit, frate, cafeaua comandată. Hello, do you have ice? Ice coffee, do you have? Oh, hello, coffee. Ice coffee. Ice with milk. Huh? With milk. With milk, yeah. 1.5, yeah, okay. I don't know. How much was it? Ai coffee. Foarte bună, frate. Preferata mea aici. Ia zi, cum e Nescafeu? E bunicel, să știi. Da, cafea de aia neagră. Cafea neagră și lapte condensat. E răcoritor așa. Deci ananasul ăsta e cel mai bun pe care l-am mâncat vreodată. Este foarte dulce și zemos. Da, mai luăm, cu siguranță e delicios. Despre poluare să vorbim, nu? Despre Delta Mekong. Ce nu ne-a plăcut? Ce nu ne-a plăcut în Delta Mekong este poluarea, mizeria. Oriunde te uiți sunt plastice, sunt mizerii, miroase urât. Da, chiar barcagiul și-a încurcat elicea de 2 ori cu o pungă de plastic și culmea a luat-o de la elicie și a aruncat-o înapoi în apă, într-un gest așa foarte nevinovat. Cred că n-au conștiința asta. Ea a filmat în timp ce mergea barca prin un canal din ăsta,
o femeie a deschis o poartă și a aruncat un Pampers fix în apă. Fix în fața noastră, aproape că ne-a sărit în barcă Da, Pampersul ăla. pești morți, vezi pești morți până canalele astea, pute de nu se poate. Bineînțeles că am văzut prima imagine cu Delta Mekong, a venit o vitanjă, a descărcat materiale fecale fix acolo, în delta. Și uitați vitanja care deversează direct în râu. Râul care vedeți în ce stare e, vai morții lui. Deci vitanja cu căcat direct în râu. Mai gunoaie. Aici se face și turism, printre gunoaie. Sunt curios mâine. Vizităm aici piața, marketul plutitor. Hai, baby! În râul ăsta, aici se spală, aici mănâncă, aici se cacă. Ia uite, spală cu detergent frumos, direct în râu. Îi doare în cur. Se simte un miros intens de canalizare, probabil de la toate căsuțele astea, de la toate tarabele astea, să zic așa. Canalizarea se scurge direct în apă. Din apa asta îi mănâncă, aici se spală, aici își varsă gunoaiele și așa mai departe. Barcagiu mai oprește din când în când să scoată o pungă de la elicie. Atât de poluat este. Dar cred că singura chestie urâtă de aici este faptul că sunt foarte multe gunoaie în apă, foarte mult plastic și mizerie. Foarte mișto, parcă suntem într-o pădure de mangrove, așa. Ce-ți doreai tu de mult? Din Dragon Fruit se face. Sper să nu rup. Poluarea e peste tot în Asia de Sud, să ne înțelegem. Dar și în Vietnam, clar. Nu, dar nu cred că au conștiință, nu cred că ține de educație. Nu știu, nimeni nu le spune, bă, nu arunca plastici și astea pentru că nu o să putrezească și doi la mână e în joc apa ta potabilă și viitorul tău. Dar nu e doar problemă că aruncă aiurea plasticele și nu le aruncă la gunoi, ci că consumă foarte mult plastic. Dacă îți cumperi, de exemplu, un pachet de biscuiți, deci iei pachetul de biscuiți, îl desfaci, sunt puși într-o cutie de plastic și fiecare biscuit e în alt plastic, în ambalajul lui separat. Sau când cumperi o băutură, îți dă pahar de plastic, îți dă capacul la pahar, îți pune paiul și ți-l bagă tot într-o pungă. Deci, noi am tot evitat, le ziceam tot timpul, fără pungă, fără capac. fără nimic. Dar ei se mirau așa, nu știu de unde au ei standardul ăsta să fie totul, super împachetat, de 70.000 de ori împachetat un produs. Chiar vorbeam cu Cristina, dacă mâine ar dispărea plasticul, păi cred că Asia ar intra în faliment, nu știu, totul se bazează pe plastic acolo. Să nu zic
dacă își ia omul pentru acasă mâncare, îi pune ciorba în pungă și umblă cu ea pe scuter, așa, cu ciorba în pungă. Noi chiar râdeam, zic, bă, ce ori mânca ăștia, ce ori avea ăștia în pungile alea. După aia am văzut că au ciorbă, pur și simplu ciorba în pungă. Am fost puși în situația de a ne cumpăra la aeroport mâncare la pungă pentru că era absolut tot închis. Deci aici în aeroport am găsit de mâncare un meniu combo și îți dă supă la plic. Ciorbă la pungă și mâncare la pachet, pentru că nu mai ai voie să mănânci în locuri, în restaurant sau la terasă, sunt închise toate. Despre ce se întâmplă în continuare veți afla în episodul următor. Abonați-vă la canal pentru a ne urmări în continuare. Pe curând! Pe curând!